Alexandra, spune-ne cum e cu sfaturile astea oferite în exces și care sunt consecințele. De cel puțin în cazul meu, cu cât am primit mai multe sfaturi, cu atât mi-a fost mai greu să iau o decizie. Persoana respectivă, în momentul în care îți dă un sfat, îți dă un sfat din realitatea proprie, care nu s-ar putea, de cele mai multe ori, să nu se pupe cu realitatea ta și să aibă un alt background. Pe această nevoie de a cere sfatul are în spate o teamă a fiecăruia dintre noi de a acționa. Happy Cafe, astăzi, de la ora 17:30, la Happy.